Să rămână cu Mihaela, vă rog. Dar cine e la telefon, nu știi să te prezinți? Sunt Maria. Pe tine nu te-au învățat părinții tăi cum se vorbește la telefon, dragă? Mihaela a ajuns acasă? Nu e acasă. N-a ajuns acasă nici acum. Ce vrei tu cu Mihaela? Ce vreau? Vreau să tundem asfaltul. Vreau să vorbesc cu ea normal. E cu fetele la film. E la film, nu e la niciun film. Cum nu e la film? Nu e, domnule, la film, că am fost toate la film și s-a terminat acum o oră și ceva. Aoleu, păi Mihaela unde e? Nu știu, eu vreau să vorbesc cu ea. Ea a zis că se duce acasă. Acasă n-a venit, înseamnă că ați mai fost pe undeva. Nu! Nu minți? Să moară papagalul meu din colivie dacă vă mint. Aoleu, cum vorbești? Că nici n-am papagal, fraieră. Iată-mă pe maică ta la telefon. E la mamaie, vine mai târziu. Ați fost la cofetărie? N-am fost, domnule, la nicio cofetărie. Aoleu, băi, nene. Vezi că Mihaela n-are voie nici la cofetărie, nici la pizza? Ea e grasă, așa suntem toată familia. Da, doamne.